Salutare, bine v-am găsit la un nou episod și un cântec de Crăciun de la mine și Osaș. De Crăciun, fii bun, fii handicapat. Cum noi suntem handicapați că nu-i se vede skin. Da, de ce? Da, ca să știți, noi am intrat pe altă mapă pe care nu se văd skin-uri, numai are cont premium ce noi nu avem. O să avem noi, dar mai încolo, când nu suntem mai mulți aburați. Și gâl. Hai la Skywars. Skywars, uite aici, vreau să văd cum e Skywars, mapa asta n-a mai fost în viața mea. Ok, hai pe 1. 1. Pick up. Drept. Ai intrat? Da, tu? Și eu, da, what? Am intrat ca spectator. Păi da, nu se apasă pe busol, se apasă pe ălea. Ești la 1? 4, apasă pe cealaltă treabă. Am intrat. 4. Am votat ce stopem. Ai dat la 4, da? Da. Bă, eu am schimb culoare de la glas. Mă fac Bă, blond. tu vezi că am dat... Bă. Tu vezi că am votat eu? Ce? Da. Ai votat? Ai votat? Corina a votat. Eu am glasul bron. Mai făcut-o. Mi-am schimbat glasul, că aici e fresă să ți-l schimb. Live, gata. Ha, ce mișto arată. Ia, putem vota și Mike Night, eu vreau seară. Și hai să ne nenorocim pe și ne băgăm Rain. A început degeaba. Că îi leguiam și așa îi făceam praf. Că noi avem calculatoare mai bune ca ei. Și avem și hack. Da, și Ultima parte n-ați auzit-o. Nu am eu cel mai bun calculator din lume, dar nu mă lăghează ploaia. Nu, asta e vorba și de ce fel de Minecraft ai. Dacă l-ai crecut e... Bun, deci nu uitați, noi suntem ca handicapați că nu avem skin. Deci nu ne judecați. Adică să nu vă aud că... Deci să nu vă aud că spuneți pe acolo, dar așa nu se vede skin-ul. Bă, nu mi se vede că mă doare în pulă. Fix așa. Deci, Bă, mă doare... am buz. Opa, a venit handicapatul pe la mine. Ia vedem că ăștia n-au hack. Ăștia n-au hack. Opa, au fraier, eu. Oi ăla. Opa, era să mor. E drept. De bă, prostul. Prostul cu flight. A, bă, nu e flight, era sub mine. Mă miram pe unde mă lovea. Ba, eu i-am dat specta la 2. Eu i-am băgat lavă. Aici există arc? Ce? Aici există arc? Posibil. Bă, i-am dat specta, i-am băgat lavă. Bă, bine nesimțitul. Am fugit pe al naibii. Eu vreau să știu unde e centru. Deci ăsta e așa. Am și o gheață. Fac mai puță. Puța ta e un fac. Ok, sunt bine. Nu mai sunt bine. De ce? Mi-a dat unul cu o săgeată în toacă. Toaca ta, ce mică e ea. Mori în viața ta de căcat. Deci în continuare se va întreb pe brusc. Ca să știți. Și o va continua și o să avem noi 14 episoade. Câți jucători sunt la tine? Bă, aici e mai greu să joci. La mine sunt 8. La tine? Da, păi suntem pe aceeași mapă. Păi da. Știu, aici sunt playere buni. Am avea noi hack, dar aici sunt playere care știu să manevreze. Eu mă duc în centru pentru că de Crăciun trebuie să fii handicapat. Am găsit o por de la bună ca bună și eu am sabie bună. Cum ai dat de piatră? Da. Ia, dă-să. Mă moară fraierul, mă moară fraierul! Spectatează-mă! Mă moară cu fraierul! Fă-tu-ți în pula lui de sinistrat gay! Bă, uite-te la mine cu spectatorul! Doamne, ce sinistrat gay cu cap de nucă! Spectatează-mă la mine! Da, că te caut, uite aici panda. Deci capul tău ți se vede asta. Fuck me, you can't see me! Mea de sinistrat. Și ce trebuie să fac eu acum? Da, cu Enderpearl. N-am! Atunci fă-ți pod. Ăștia au arc de la OP și au flame. Ce tu ai antinopec? Da, dacă îmi dau una, îmi iau aproape jumătate din viață. Dar tu vezi că ai tracut săgețile ca proștii, da? Bă, dar una mă nimerește! Doamne, ce sinistrați! Ce campuri în halul ăsta n-am văzut de când nu mai trăiesc. Pun pauză pentru că, eu o să ia mult. Ne-am întors, scuzați că n-am făcut eu o întrerupere mică pentru că nu știu, din nou întrerupere. Acum e bine, că nu mai vedeam unde sunt FPS-urile. Au FPS la gay, au cu...
Asta e mapa aia mișto după Mineplex. Auzi, după Mineplex, după Da, Hypixel. după Mineplex. După Hypixel, băi, după Hypixel, nu după Mineplex. Sau cum ziceau unii, Mineplex. O să jucăm și noi pe MyPixel, MyPenis. Hypixel, bă! Cucu. Eu îi zic cum vreau eu, tu îi zici cum vrei tu. Eu zic Mineplex. Eu îi zic MyPenis. Hai. Bă, nu te duce nicăieri! Ce? Așteaptă că tu ai doar un singur Enderpearl, eu am 7. Și? Să dau câteva. Ia, dar dă-mi și mie niște pantaloni. De fier am. De orice. Dă-i mă că ne hackează ăla. Ești retard? Să puțin că eu n-am văzut pe unde merg acum. Eu ți-am aruncat. Itemele de pe jos au fost șterse. Îi urăsc. Să-mi și mie niște A Enderpearl. venit un tâmpit. De Crăciun, fi căcat, fi handicapat. Ce proste! Mor. Te văd că mori. Apă! Apă, apă, apă. Al dracum ce ești? Ți-am pus apă fix când ai murit. Bă, ce retardat ești, bă! Scuze, n-am putut să pun mai devreme. Că apa mea eu nu țin la vedere, eu țin în inventariu. Doamne, ce om tâmpit ești, bă! Eu îmi țin ascuns apa. Bă, nu mai joc cu tine. Păi mie nu trebuie de felul meu apă. Păi, de acum soții. Păi dacă mie nu trebuie apă de felul meu. Soții de acum încolo, n-auzi? Dar ce, te umblai prin inventariu? Opa, Eu mă opa. îmbloc ca să o găsesc și eu. Vezi că vine la cu Enderpearl și se dezmecta. Bag în gură un Enderpearl, și că și eu. Bag în gură Enderpearl și mă teleportez ca un Enderman. Hai mă, că am și Golden Apple. Hai mă, bujetul, hai mă, bujetul. Opa, de ce zbor? Opa, de ce zbor? Asta e că. Ce? Bă, Da. hai să intrăm la una nouă și te arunci tu. Da. 9. Așa. Tuc, tuc, tuc. Așa. Așa. Votează jump. God. Jump. Votează water. Nu, Grind. lasă jump God, bă, lasă normal. Eu mi-am votat God. Mi-am votat Stope. Am votat Magnet. Am votat? Păi lasă normal, că așa vine aia peste noi și ne omoară. Nu, că ăla e normal. Uite, că sar 2-3 blocuri mai sus. Îți cufere normale cumva? Nu, să OP, că i-am primit Enderpearl și un topor de diamond. Păi primisem doar niște pantaloni de cârpă, E, de tablă. De tablă. O să facem și cu Lucky Islands, că mapa asta are și de asta. Are și Lucky Islands. Lucky Islandul, tu știi măcar cum ai? Da, noroc. Și dacă te-am văzut pe tine jucând. Ăla nu era Lucky Islands. Ăla ce era? Lucky Battle. Ce era? Da! Bă, ce are retardul ăsta? Tu nici hack-ul nu știi cum să-l folosești dacă te bată ea. Cum m-a bătut, mă, că mă prosteam pe el? Săracul n-avea nici chestplate. Ai Sal, mijloc. te văd. Ai mijloc, tăi. Bă, de ce ai folosit astea când sunt podul făcut deja făcut? E, că mi-a venit. Bă, Bă, să mă bate. Eu trebuie să dau deja de la 14 blocuri distanță. Ieși acasă, bă, săracule. Bag- Nu știa juca. Bă, dacă nu bagi un Golden Apple în gură, pe mapa asta ești mort. Că mai unul. Uite, tu și tu cum fuge! Păi și ce, e fricos. Ce, îl judești pe om? Da, vine el prost. Mor. Mapa asta nu merge bine, Chilaura, nu dă așa. Mi-a adus cum merge. Nu dă așa de tare. Nu, fiul n-ai de handicapat. Handicapatul mă omoară. Să te omoare, că așa meriți. Că nu mă salvezi. Dacă mai repede nu pot. Ai apă la îndemână? Acum am pus-o. Că mi-am adus aminte. Ia-ți și tu un chestplate. Bă, băiatul.
să fac... Deci câte am omorât, puțin? Am omorât nu știu cât și nu mi-a... Și sabie, bun. Bă, cred că am avut eu o sabie, dar nu am văzut. Games 1-0, kills 6, deaths 2. Bă, câte puncte ai? 15. Dar nu știu. A, nu, dar nu știu că oricum era rândul tău. Da. Eu mă duc... Am golden maple. Bun, dau și cointer pe în el. Și eu și chilesc. Da, din... Ai, bă, ce găină umană îi. Mie nu mi se generează mapa. Mie nu-mi place de... Așa, l-am aruncat. Bă, eu nici nu văd mapa. Și am aruncat de papa. Și acum eu câștigă mapă. Și prima oară merge și mie no-falul. Prima oară a fost în celălalt video, țăcă. Opa. Opa. Hai la Opa. 8. Repede la 8. Stai puțin că nu mai arată treaba cu arenele. Aruncă-te atunci. De ce mă teleportește? Pula mea. Trolino a intrat. Noi doi am intrat, așa. Ok, fuck it. Luăm ce stope. Votăm Bă, Rain. ai glasul galben. Votează Rain. Să-i lăguim. Unde e Rain? Da, acolo la water voting și sunt alea, semințele de dovleac. Și acum vedeți doi aici. Să vezi cum îi lăguim pe ăștia, venim pe ei și le dăm smectist. Ha, da, votez și o geam pe OP, că îmi plac astea. Votează și tu geam normal, că așa se pune și vreau să se facă noapte. Deci vrei tu să se facă noaptea, apasă pe My Night. Lasă-mă. Și... De ce nu vine ploaia? Ai, fucking n-a mers. Prima oară vreau să-i lăguim și noi. Și oricum reușeam și câștigam din prima. Că mai mulți își dădeau rage quit. Fuck you cu jump boost-ul vostru, bă. Păi toți avem jump boost și tu ai. Știu, dar e retarded. Ține apă la îndemână și lavă orice ai face. Am doar apă. Eu am doar lavă. Bă, ai pantaloni? Pentru tine? Da. Eu n-am nici pentru mine. Nu mai contează. Veni și eu la... Veni și voi și eu la vizita voastră, că... Creștine, mor! Salvează... Bă, stai lângă mine! Că crăp! Cacofonie. Bă, ia botul și salvează-mă mai bine. Pantaloni! Am la pantaloni, sunt full. Ba nu, îți trebuie botoși. Uite acolo botoșii! A venit altul. Moare el dracu pui. Stai puțin că e unul sus. În spatele tău e unul. What? Dă cu ouă. Nu, e unul sus de tot și e fix asupra noastră. Și ne pune lavă! Dracu gay. Bă, pune-te aici că nu ajunge la aici. Am bușap. Uite acolo. Ne pui tu lavă nouă, taică. Bă, tu nu știi cine suntem noi. Eu mi-am luat mai multe gâlezi cu apă. Ia un dăpă. Nu am luat eu. Încă o găleată cu apă. Bă, noi suntem... Și veni și domnul ăsta. Omoară-l! Îl omor, ce vezi? Bagă-l ăla, bagă, taică, bagă! Bagă, de parcă... Opa, veni mai mulți. Care te duc? Nu știu. Ți-ai luat și tu damage? Da. What? Nu știu. A, 2 secunde ce am murit, mi-am luat damage. Dar nu mi-am luat jumătate de inimă. mai e încă unul. Pe unde mă nenorocit? E-te-l bă, mă nenorocit. Lasă-mă pe mine. N-am îndrăpat. Fucking! Pe mine, cam 10. Și tu trebuie să mori. You son of a bitch. N-are hack, n-are speranțe, bietul. Da, Daniel! Băga mea șmec, Daniel, așa. Hai să te arunci. What the fuck, am călcat în lava lui ăla de căcat. Și eu sare și mi-au rectul suprem. Ui, artificii! Râmbăta. Hai, ține Pauză la... până când găsim altă mapă. Dacă mai Ne-am este... întors! Ne-am întors!